Mă numesc Matrona Zaplitnii și voi recita poezia Cestirea proverbelor de Grigore Vieru. Tu, fiule, să nu te superi că-ți dau mereu povețe, nu-i rea povața niciodată, nici chiar la bătrânețe. Prin roa patriei cea dulce, întâiul fă cărare, că cel sculat mai dimineață, acela e mai mare. Trăiește-ți clipa în picioare cum bradul și-o trăiește, că râul cel de munte aleargă și zboară vulturește. De aur să nu îmbraci vreodată cu nuni strălucitoare, de n-ai purtat întâi pe frunte cu nună de sudoare. De nu știi cum sau nu ai vreme zidi o nouă casă, cu a ta suflare încălzește pe cea de-i părintească. De întârzie în primăvară să vină ciocârlia, aruncă-ți inima în ceruri și înveselește glia. Te bucură, răsare soare, mai sunt pe apă lotuși. Cinstește clipa ce ți-i dată, frumoasă-i clipa, totuși.